În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Slăvit să fie Domnul! Când am primit vestea am lăsat telefonul soției și zic, ce mesaje mai primești și cine sună? Nu pot nici să scriu, nici să vorbesc. Iar și răspuns. Primul gând care mi-a venit a fost acela din capitolul 11, de unde s-a citit și aseară și s-a citit și astăzi. Capitolul 11 de la Ioan, din Casa Prieteniei. Și din tot capitolul acesta a fost cuvântul lui Toma, care la vestea pe care a adus-o Domnul, Toma zice, haidem să mergem să murim și noi cu El. M-am dus și am recitit acest capitol, știut și cunoscut atât de bine. Dar cum l-am trăit acum, cum l-am înțeles acum, nu l-am înțeles niciodată. Duminică plecăm la adunare, înainte de adunare, și soția zice, poți merge? Zic, merg. Adunarea trebuie și ea împărtășită cu această veste și cu un cuvânt pe margine. Pentru că fratele Viorel nu mi-a fost prieten numai mie, a fost și prietenul adunării noastre. Și soția zice, vezi, dacă te simți rău și nu mai poți, te uiți la mine, îmi faci semn și mergem acasă. Zic, nu te supăra. Dacă e să plec, fratele Viorel nu trebuie să meargă singur. Zic, îl voi însoți. Cuvintele-s de prisos. Nu pot să redau tot ce am trăit și tot ceea ce trăiesc și simt prin plecarea acestui frate scump. Capitolul 11 are frumusețea acestei iubiri care se află aici, în mod deosebit, în Casa Prieteniei. Și pentru mine, casa fratelui Viorel, familia fratelui Viorel, o pot numi Casa Prieteniei noastre. Și cred că și invers. De aceea, parcă nu-i potrivit. Dar mulțumim lui Dumnezeu pentru tot ceea ce El a făcut și pentru toată această lucrare a Lui tainică și sfântă, care împlinește în noi, aici pe pământ, ceva din taina cerească, ceva din această lucrare divină. Părintele Iosif spune în ultima noapte că Dumnezeu a trimis neamului și bisericii noastre o lucrare vădit cerească. Vădit cerească. Tot ceea ce s-a trăit în ea de la început și ce se trăia până la momentele acestea când Părintele Iosif rostește aceste cuvinte testamentare din ultima noapte. Așa a fost. Și fratele Traian merge mai departe și vorbește despre această lucrare, care este un miracol și care este o taină a lui Dumnezeu. Iar în lucrarea aceasta, care este miracol și taină a lui Dumnezeu, există o înrudire divină, o înrudire cerească între sufletele care se împărtășesc, care au luat contact, care au trăit întâlnirea aceasta cu Domnul și minunea nașterii din nou. E divin tot ce se întâmplă.
poate și frățiile voastre ați vizionat mai săptămânile trecute, durerea care se manifesta într-una din adunările din Ardeal, la care cu toată strădania au fost foarte puțini frați. Și fratele zice, oastea se prăbușește. Am pierdut dragostea dintâi. Iată-ne cât de puțini suntem. Și găsea vinovați adunări și frați care trebuiau să fie acolo. Apare pentru noi vestea aceasta că fratele Viorel a plecat dintre noi, a plecat la Domnul. Într-o astfel de situație intervine Domnul. Eu văd în acest eveniment, așa cum se spunea din prima zi, istoric, în lucrare, văd intervenția lui Dumnezeu în lucrare, ca să ne arate și ca să ne dovedească puterea Lui, înțelepciunea Lui, dragostea Lui și lucrarea Lui care îi vădit cerească. Am fost întrebat dacă am urmărit de la început, am urmărit. Și am zis că frații au curs ca un râu viu și ca o binecuvântare. Așa cum spunem psalm despre cetatea lui Dumnezeu, care are un râu cu ape ale căror izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu. Trecem prin astfel de stări, avem astfel de evenimente, dar râul acesta de apă vie, al cărui izvor este Iisus, este mângâiere, este întărire, este o bucurie lăuntrică pe care nu poți să nu trăiești sau pe care nu putem ascunde, chiar printre lacrimile pe care le vărsăm și în durerile pe care le avem. De atunci și până acum, iată cum vin frații și m-am gândit cine i-a chemat, cine i-a pornit de acasă, cine i-a împins să umple casa aceasta de adunare și nu numai. Când lucrează Dumnezeu. Fraților, oastea Domnului este a Domnului. Și trebuie să rămână, așa cum a spus Părintele Iosif, a Domnului, în mâna Domnului. Iar fratele Traian este o lucrare a Duhului Sfânt și ea trebuie să rămână numai sub călăuzirea aceasta a Duhului Sfânt, care bate unde vrea, care trezește, care împlinește și care își face lucrarea aceasta pe care nimeni dintre noi nu o poate face. De aceea am vrut să spun de la început în câteva cuvinte ceea ce văd prin plecarea fratelui Viorel, toată această manifestare care este unică, a curs și curge într-un fel cu o binecuvântare care nu se poate uita și care nu poate rămâne fără rod. E mărturia că Dumnezeu este la lucru, că El este stăpân. Și atunci când stările sunt mai grele, când situațiile noastre sunt mai de neputință și mai eșecuri și mai grele, iată intervine El. E o jertfă care se aduce. Trebuia să se aducă o astfel de jertfă. Și Dumnezeu a găsit jertfa. A găsit omul, a găsit familia, a găsit sufletele care pot să se aducă pe altarul acesta. Și iată rodul acestei lucrări. Deci mulțumim lui Dumnezeu pentru felul în care El lucrează și aceasta este pentru noi înviorare. Dincolo de durere, dincolo de suferință, este înviorare, nădejde, mângâiere și bucurie pentru viitor. Și legat de casa prieteniei, dincolo de dragostea care era acolo, așa cum se și duce veste Domnului Iisus, Doamne, acela pe care îl iubești. Iar în final, când Iisus plânge împreună cu surorile și cu mulțimea care a venit, apare sublinierea din mulțime. Când l-au văzut și pe Iisus plângând cu ei și simțind durerea prin care se trecea, iată cât îl iubea de mult. Ce mare lucru e să fim cuprinși de această iubire a Domnului Iisus. Și mulțumim Lui că ne-a cuprins în dragostea Lui,
Așa cum spune Sfântul Ioan în capitolul de aur al Evangheliei, că atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, încât a dat pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. În această iubire am fost noi prinși. Și iubirea aceasta este una cu totul deosebită, dovedită și arătată prin această lucrare. Și când ajunge să o întâlnească pe Marta, Marta, așa cum a citit fratele Mitrel, deși s-a oprit un pic mai sus, cred, Doamne, zice, cred că va învia, dar la învierea de apoi. Și Domnul spune, eu sunt învierea și viața. Eu sunt învierea și viața. Cine crede în mine, chiar dacă a murit, va trăi. Și oricine trăiește și crede în mine, nu va muri. Crezi lucrul acesta? Și acum vine cuvântul care vine doar revelație și descoperire. Cred că Tu ești Hristosul, Fiul lui Dumnezeu, care trebuia să vină. Iată cuvântul pe care îl rostește Sfântul Petru atunci când Domnul Iisus întreabă în ținutul lui Filip, cine zic oamenii că sunt eu? Și unul spunea într-un fel, altul spunea altfel. Dar voi, și Sfântul Petru răspunde, Tu ești Hristosul Fiului Dumnezeu, Mântuitorul lumii. Ferice de tine, Simone, că nu carnea și sângele ți-a descoperit lucrul acesta, ci Tatăl meu care este în ceruri. În casa prieteniei, în prietenia aceasta cu Dumnezeu, așa cum spune profetul, împrietenește-te cu Dumnezeu. Iar îți spun, împrietenește-te cu El. Din această stare vine binecuvântarea, vine răsplătirea, vine revelația, vine să cunoști dragostea care este acest izvor nesecat de minune și de binecuvântare. Din ea primim toate mângâierile, toate întăririle și tot ceea ce avem nevoie, așa cum a spus Domnul Iisus când s-a înălțat, înainte de a se înălța la ceruri. Iată, eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacurilor. Și aceasta este dragostea Lui, aceasta este bunătatea Lui care a avut-o față de noi. Să ajungem, să gustăm din această lucrare care nu-i decât revelație, decât taină divină. Așa cum a spus și Sfântul Apostolul Pavel despre Evanghelia pe care a propovăduit-o el, că n-a învățat-o și n-a primit-o de la un om, ci de sus, de la Dumnezeu. Și Părintele Iosif a avut și a făcut școlile care le-a făcut, dar când a fost vorba de chemarea aceasta, de lucrarea aceasta sfântă, totul este revelație, totul este descoperire. Și Domnul pas cu pas l-a călăuzit și l-a luminat cu privire la ceea ce avea să facă. Așa cum spunea mai târziu, nu numai inițiativa este a Domnului, dar și creația întreagă este a Lui. Eu însumi nu știam ce va fi. A pornit gândul acelei hotărâri, dar nu știa ce sămânță este aceasta, aruncată în ogorul neamului și bisericii noastre și ce lucrare va face ea. Și Domnul l-a luminat și l-a călăuzit în toate. Suntem fericiți că facem parte dintr-o astfel de lucrare. Și nu știm să mulțumim lui Dumnezeu pentru acest har măreț. Și dincolo de tot ce trăim împreună ca frați în această lucrare sfântă, în adunările noastre, trăim ceva mai mult. Și avem ceva mai mult. Avem aceste case ale prieteniei. Avem aceste suflete care ne-au fost tovarăși, însoțitori și prieteni pe calea aceasta împreună cu Domnul. Domnul să binecuvinteze familia și să o întărească, fără a mai repeta mângâiere, că totul este mângâiere, în lacrimile, în durerea care se varsă și prin care trec acum. Legat de tot ce s-a vorbit pe marginea fratelui Viorel și nu s-a încheiat, mai este timp și se va mai vorbi. Aș vrea să citesc
Un cuvânt pe care îl spune Domnul în cartea din 1 Cronici, capitolul 16, capitolul 17. Și este legat de gândul acesta, tot din Vechiul Testament, când Domnul spune, caut un om. Pentru toate vremurile, pentru toate situațiile, în planul lui Dumnezeu și în lucrarea sa, și ca timp, dar și ca loc, a avut mereu nevoie de oameni. A avut mereu nevoie de omul de care să se folosească și prin care să lucreze. Sfântul Apostolul Pavel, în capitolul 14 din Faptele Apostolilor, vorbește despre David și zice așa, am găsit pe David, cuvântul Domnului, am găsit pe David, omul după inima mea, ca și când Dumnezeu l-a căutat, ca și când Dumnezeu a umblat, căutând acest om de care avea nevoie în acel timp în poporul Israel. Așa cum a fost cu toți marii oameni de care Dumnezeu s-a folosit în lucrarea sa, în poporul său și apoi în biserica sa până astăzi. Caut un om. Și aici este cuvântul care spune așa. Acum să spui robului meu David, așa vorbește Domnul oștirilor, te-am luat de la pășune din înapoi a oilor, ca să fii căpetenia poporului meu Israel. Am fost cu tine pretutindeni pe unde ai mers. Am nimicit pe toți vrăjmașii tăi dinaintea ta. Și ți-am făcut un nume, ca numele celor mari de pe pământ. L-am sădit ca să fii statornic acolo, parte din următorul verset. Ți-am făcut numele ca numele celor mari de pe pământ. Dar Domnul zice, caut un om prin profet. Apoi Sfântul Pavel zice, am găsit. Am găsit. Iar aici cuvântul spune, eu te-am pregătit. Eu ți-am făcut numele mare. Eu te-am însoțit, te-am avut în vedere și te-am pregătit pentru lucrarea aceasta. Cât de tainică și de sfântă este această lucrare a lui Dumnezeu. Și legat de, vorbea fratele de la Oradea, despre fratele Viorel, despre numele lui care a zburat. Nu numai aici între noi, ci chiar pe întinsul planetei noastre. Numele lui și să fie urmărit de atâtea zeci și mii de suflete. Chiar evenimentul acesta i-a făcut numele ca numele celor mari de pe pământ. Dar eu aș vrea să leg sau să îl rezum doar la numele celor mari din această lucrare divină și cerească a lui Dumnezeu. Poate e prea puțin, nu ne pricepem să spunem mai mult și nici nu ne silim să slăvim sau să înălțăm omul. Dar iată, omul care nu-l găsim, lucrarea care nu o găsim pe paginile Sfintelor Scripturi, atunci când vorbea fratele Vasile, poate fi o înșelare. Pe ea trebuie să o găsim în matricea, trebuie să o găsim în modelul, trebuie să o găsim în cadrul cuvântului lui Dumnezeu. Așa cum spunea Părintele Iosif, oriunde te uiți în cuvântul lui Dumnezeu, vezi oastea Domnului, te întâlnești cu ea. Dacă nu o întâlnim aici, dacă nu ne întâlnim aici, dacă nu ne regăsim aici, dacă nu ne potrivim în acest tipar divin al lui Dumnezeu, nu suntem în lucrarea Lui. Și aș vrea doar câteva sublinieri legate de acest nume mare pe care l-a făcut Dumnezeu, așa cum vorbește despre împăratul David. Și cel dintâi lucru
socotesc eu acum, stând pe bancă aici cu frații, când a venit îndemnul să spun ceva. Cel dintâi, sau cea dintâi subliniere, e cea a încrederii totale în Dumnezeu. David, când vine trimis de frații de tatăl său, ca și Iosif altădată, du-te și vezi ce fac frații tăi. Când David ajunge pe câmpul de luptă și în tabără să-și cerceteze frații și să le ducă, să le mai ducă de acasă, să le fie mângâiere și întărire, David găsește situația cumplită de pe câmpul de luptă, unde tot Israelul tremura. Și David a zis, ce înseamnă asta? Și el era un copil, așa cum spune cuvântul, cu păr bălai, cu față frumoasă. De ce tremură poporul? Ce vrea să spună acest netăiat împrejur? Cum poate el să batjocorească numele Dumnezeului nostru? Mă duc eu să lupt cu el. Cum să te duci tu? L-a dus la împăratul Saul, l-a îmbrăcat cu armura lui, a dat-o jos, că nu îi se potrivea nimic din această armură. El avea o altă experiență. El căpătase o altă fel de destoinicie. Era un alt fel de ostaș. Era ostașul lui Hristos. Era cel care s-a încrezut și se încredea în Domnul. Și vine cu mărturia. Păi cel care a dat în mâinile mele leul și ursul, primejdiile despre care s-au vorbit de la începutul noastre și se vorbește și astăzi. Ba încă frații unii, frați, tremură că după plecarea fratelui nu știu ce vor face. Stați liniștiți, în mâna lui Dumnezeu. Să ne legăm de Domnul cu încrederea pe care a avut-o acest copil, acest tânăr, care a avut mărturia în spate. Eu am omorât leul, eu am omorât ursul, mă duc și să lupt cu acest netăiat împrejur. Domnul va da în mâinile mele. Atât de convins eram, pentru că avea experiențele de când păștea oile, experiențele din pustie, experiențele din singurătate, din părtășia lui cu Domnul. Fraților, ce exemple, și mai ales pentru frații noștri tineri, pentru surorile noastre tineri, ce înseamnă să se lege de Domnul și tinerețea lor și timpul pe care l-au să-l folosească întărind această relație și legătură cu Domnul. Ce biruinți de Domnul! Și nu ne gândim la leii și urșii din afară și nici la cei din lucrare, dar ne gândim la leii, la urșii care sunt poftele, plăcerile, patimile care se războiesc cu noi. Despre care Părintele Iosif zice, cel mai viteaz ostaș este acel care se biruie pe sine. Pe câmpul acesta, în lăuntrul nostru, al firii noastre, de care nu scăpăm, acest război, nu scăpăm de el. Să putem câștiga aceste biruinți. Și ele, în măsura în care creștem și câștigăm biruințele acestea interioare, sufletești, duhovnicești în viața noastră, primim mărturia și încredințarea și în celelalte, că Domnul este cu noi și la nevoile care apar poți fi folosit oricând și poți face și împlini lucrarea pe care Domnul o cere. Așa s-a încrezut David în mâna Domnului. O altă subliniere, pornind tot de la această sărbătoare, impropriu spus, de la acest eveniment. Sărbătoarea este în cer, aici este durere, dar nu o putem numi altfel. Este mărturia pe marginea sublinierii care s-a spus despre Abner, sau cu ocazia morții lui Abner, când David plânge dispariția lui și spune, să audă toți, nu știți că astăzi a căzut în Israel o căpetenie? Și Abner fusese până atunci căpetenia oștii lui Saul, prigonitorul lui David. Dar, după, așa cum știți contextul și întâmplarea,
Abner piere ucis de Ioab, de căpetenia oștii lui David, pentru că Abner în împrejurarea războiului îl omoară pe fratele său, Asael. Nu știți că astăzi a căzut o căpetenie în Israel? Și Ioab s-a supărat pe lucrul acesta. Și David merge mai departe și cu privire la ei, la fiii țeruiei. Nu știți că fiii țeruiei sunt prea puternici pentru mine. David, deși avea ungerea împărătească, era alesul Domnului, unsul Domnului, era căpetenia poporului său Israel. Dar David avea simțul realității, al măsurii și al smereniei totodată. Pe Abner l-a văzut mare căpetenie, îl știa, dar și pe căpeteniile lui, fiii țeruiei, care sunt prea puternici pentru mine. Pe cel smerit Dumnezeu îl înalță și pe cel care recunoaște și vede valoarea celuilalt, chiar dacă sunt dintre dușmanii noștri și din cei care nu ne agrează, așa cum spune una din cântări potrivite cu evenimentul acesta. Am avut în lumea aceasta mulți să mă urască, dar și atâtea suflete dragi care să mă iubească. Asta e viața noastră pe pământ. Însă cel credincios nu are dușmani. Cel credincios, așa cum s-a vorbit despre Părintele Iosif, când în mijlocul conflictului se cerea să meargă, să-și ceară iertare, pentru că e un nesupus, pentru că e plin de răutate. Și Părintele Vasile Oatu răspunde, ia apărarea Părintelui Iosif. Ca om al lui Dumnezeu, Părintele Iosif nu știe ce-i ura, nu știe ce-i răzbunarea, nu știe ce-i răutate. Ca om al lui Dumnezeu. Fraților, dacă suntem aici, gustăm și ne întâlnim cu acest Duh care ne învață, care ne luminează, care ne modelează, care ne șlefuiește și ne așează acolo unde trebuie. Iar ultima subliniere, ca să nu lungesc, e cea care se și întâmplă, de fapt, a dragostei recunoscătoare. În momentul în care încă era la Țiclag, când se întoarce și află cetatea arsă și luată, spune cuvântul despre acest moment greu din viața lui David. Când s-a întors și a găsit cetatea arsă, soțiile, copiii și tot luat ca pradă de război de amaleciți, toți au plâns, iar David a plâns până n-a mai putut plânge. Oamenii lui se sfătuiau și vorbeau să-l omoare cu pietre, pentru că din pricina lui s-a întâmplat nenorocirea aceasta și ei au pierdut tot. Dar David dă din nou mărturie, cel care s-a încrezut în Domnul. Dar David zice că s-a încrezut în Domnul, s-a întors spre El și cu această încredere a plecat spre urmărire și spre aducerea acestei prăzi înapoi. Și Domnul i-a dat izbândă. Și vreau să citesc finalul acestei minuni, acestei lucrări pe care Domnul și-a arătat-o din nou față de David. Când s-a întors la Țiclag, David a trimis o parte din pradă bătrânilor lui Iuda, prietenilor săi, spunându-le aceste cuvinte: iată darul pe care vi-l fac din partea luată de la vrăjmașii Domnului. Iar ultimul verset spune așa: și în toate locurile pe care le străbătuse David cu oamenii lui. Poate trebuia să citesc tot. Recitesc. Când s-a întors la Țiclag, David a trimis o parte din pradă bătrânilor lui Iuda, prietenilor săi, spunându-le aceste cuvinte: iată darul pe care vi-l fac din prada luată de la vrăjmașii Domnului. Și acum a trimis celor din Betel, celor din Ramot, de la miază zi, celor din Iatir, celor din Aroier, celor din Sifmot,
celor din Eștimona, celor din Racal, celor din cetățile Ieruheliților, celor din cetățile Gheniților, celor din Hormon, celor din Horașan și celor din Atac, celor din Hebron și în toate locurile pe care le străbătuse David cu oamenii lui. Când am citit acest lucru, m-a uimit de fapt. Prin toate locurile pe unde a trecut David, în pribegia lui și în prigonirea pe care a suferit-o din partea lui Saul, pe unde a trecut și a găsit adăpost și sprijin, pe toți oamenii aceștia, el și pe bătrânii cetății i-a făcut prietenii lui. Prin orice loc pe unde a trecut David, el și-a făcut prieteni. Și acum când are binecuvântarea aceasta din partea Domnului, să aibă așa pradă, tuturor bătrânilor, prietenilor săi, i-a făcut parte. Și iată câte cetăți sunt în care erau prietenii lui. Dragostea recunoscătoare. Când am citit acest lucru, n-am putut vedea altceva decât dragostea iubitoare, decât dragostea roditoare, decât dragostea bogată în fapte de binecuvântare și care s-au revărsat, așa cum mărturisesc frații, iată, din toate colțurile țării. Văd prietenia fratelui Viorel, văd dragostea lui recunoscătoare față de toți prietenii. Dacă aș vrea să vă spun, să încep și eu, de când ne-am cunoscut, cum a venit de fiecare dată la noi, nu-i timp să vă povestesc. Dragostea recunoscătoare. Dragostea aceasta care a știut doar să dea și să nu ia. Doar să împartă tuturor prietenilor lui. Ce bucurie, ce binecuvântare! Să putem avea astfel de oameni care să-i găsim, iată, și să-i asemănăm și să-i asemuim cu cei care îi găsim și despre care citim pe paginile Sfintelor Scripturi și ne uimesc. Fraților, iată se trăiesc și azi. Biblia are mărturiile vii. Dumnezeu își are oamenii Lui. Dumnezeu lucrează și azi. Să răsplătească Domnul din plin, așa cum numai El știe să răsplătească copiilor Săi și celor care au putut trăi în felul acesta și împărtăși dragostea lor. Și închei cu un cuvânt pe care îl spune prorocul Irimia în capitolul 31 din această carte a lui, când vorbește despre Rachela care își plângea copiii și sora Nuța. Și acesta este un cuvânt pentru sora Nuța. La moartea Elizei am fost. N-am fost la celălalt copilaș. Și cunoaștem și lacrimile acestea și durerea aceasta. Cea de acum nu se poate spune în cuvinte. Dar pentru ea vine îndemnul acesta, vine cuvântul acesta din partea Domnului. Versetul 16. Așa vorbește Domnul. Oprește-ți plânsul, oprește-ți lacrimile din ochi, căci truda îți va fi răsplătită, zice Domnul. Nu zice prorocul, nu zice omul, nu zice altcineva. Zice Domnul. Oprește-ți lacrimile, oprește-ți plânsul, căci truda ți este răsplătită. Și o lecă nu poate fi singură. Jertfa aceasta a fratelui Viorel și lucrarea lui a fost împreună cu sora Nuța. Lucrarea sorei Nuța a fost împreună cu a fratelui Viorel. A fost la noi în 17 februarie. Și când a plecat, îi spune soția, am să-i spun lui Nuța, o să-ți pară rău că n-ai venit la Peche. Poate e prima dată când sora Nuța n-a putut veni împreună, sau nu l-a putut însoți pe fratele Viorel. Sau a venit singur fratele Viorel la Peche.
împreună Domnul să le răsplătească truda, să le răsplătească dragostea, să le răsplătească jertfa. Și știm că o va face din plin. Iar pentru copii este în rugăciunea pe care o face Domnul tot în capitolul 17, în încheiere, zice așa: Acum, Doamne, Tu ești adevăratul Dumnezeu și Tu ai vestit harul acesta robului Tău. Binecuvintează, dar casa robului Tău, ca să rămână pe vecie înaintea Ta. Căci ce binecuvintezi Tu, Doamne, este binecuvântat pentru veșnicie. Domnul să binecuvinteze casa fratelui Viorel, casa robului său, că ce binecuvintezi Tu, Doamne, este binecuvântat pe veșnicie. Domnul să vă mângâie mai departe, să vă întărească și toate aceste binecuvântări să rămână peste voi și să vă însoțească toată viața noastră, toată viața voastră și nu numai. Prin nepoțenii care vin din urmă și poate va mai fi timp pentru un alt rând și un alt rând. Sămânța aceasta pe care o binecuvintează Domnul, așa cum spune din Vechiul Testament, pentru cel care îi place Lui, pentru cel neprihănit, el se îndură până la al miilea neam. Să lungească Domnul sămânța aceasta a fratelui, a sorei Maria și a fratelui Nicolae, iată, și mai departe, prin fratele Viorel, prin frații fratelui Viorel și surorile, prin voi toți, nepoți și copiii care urmați, până la al miilea neam, ca dincolo să putem avea bucuria și pacea de a fi veșnic și veșnic împreună. Slăvit să fie Domnul! Amin.